Imaginează-ți că ești un consilier spiritual și în timpul unei vacanțe prin munți îndepărtați, dai peste un cioban bătrân. Stați la povești și după câteva ore, omul începe să-ți spună că e un criminal fugar, că a ucis un om cu 10 de ani în urmă și a fugit aici, ascuns în munți, păzind oile altcuiva. Ar fi avut un viitor strălucit în țara lui, dar l-a aruncat la gunoi într-o singură clipă. S-a căsătorit aici, are copii, dar trecutul încă îl bântuie. Ce sfaturi i-ai da? Ce speranțe i-ai putea oferi? Poate i-ai spune: lasă, tataie, măcar aici ești în siguranță. Mulțumește că ai scăpat de închisoare, trăiește-ți liniștit bătrânețile. Ce altceva ai putea să-i spui? Dar știi ceva? Tocmai ai stat de vorbă cu Moise, omul care fusese înfiat în casa lui Faraon, dar care a devenit un fugar. După calculele noastre, Moise își ratase definitiv viața. Dar exact în acele momente de resemnare totală, în timp ce Moise număra oile, Dumnezeu număra zilele. Zilele până când urma să-l pună în fruntea poporului său. În timp ce Moise probabil că își acceptase definitiv soarta de cioban anonim, Dumnezeu abia începea să-l folosească și să-l transforme dintr-un fugar într-un eliberator de națiune, într-un legiuitor, într-un profet cum nu mai fusese altul, într-unul dintre cei mai mari lideri din istorie. Știți ce făcea de fapt Dumnezeu în cei 40 de ani? Făcea niște schimbări în Moise, înainte de a face niște schimbări prin Moise. Acolo, păscând oile socrului său, el învăța de fapt geografia deșertului prin care avea să conducă un popor întreg. Dumnezeu îl punea să învețe fiecare colț al acelor locuri. Aici e apă, aici e pășune, pe aici se poate trece. De ce? Pentru că pe acolo avea să conducă 2 milioane de oameni. Acolo el a deprins răbdarea de care avea nevoie pentru a face față unui popor atât de încăpățânat. Dacă n-ai răbdare cu 100 de oi, cum vei avea cu 600.000 de bărbați? Acolo, în singurătatea aceea, el și-a dezvoltat intimitatea cu Dumnezeu, care avea să-l definească mai târziu. Pentru că ceea ce deseori noi numim ratare, Dumnezeu numește formare. Când studiem viețile eroilor credinței din Scriptură, descoperim un tipar fascinant pe care aș vrea să-l înțelegem astăzi. O constantă în modul în care Dumnezeu lucrează cu aleșii Lui. Mai întâi, Dumnezeu aprinde un foc în inima ta. Îți dă o chemare, o viziune, o promisiune. Și tu începi să arzi pentru ea. Da, Doamne, pentru asta m-ai creat. Asta e menirea mea. Te lasă să te înflăcărezi. Visezi cu ochii deschiși, faci planuri, te pregătești. Ești gata să cucerești lumea pentru El, dar exact atunci când entuziasmul tău atinge cote maxime, exact atunci când pasul tău pare mai sigur, Dumnezeu permite să apară un obstacol, o barieră sau chiar un zid în calea ta. Ai văzut tiparul ăsta în Biblie? Dacă nu l-ai observat, dacă nu ești pregătit să faci față unor astfel de blocaje pe drumul credinței, vei fi tentat să cauți scurtături și explicații, vei fi tentat să renunți și să te plângi exact atunci când Dumnezeu vrea să lucreze ceva special în tine, iar mai apoi prin tine.
Știu că v-am obișnuit prin predicile mele să luăm microscopul spiritual și să analizăm fiecare virgulă din Scriptură, să facem exegeză și să săpăm adânc în fiecare cuvânt. Și asta e bine, e necesar. Dar astăzi aș vrea să facem altceva. Astăzi vreau să zburăm ca vulturul deasupra Scripturii și să vedem tabloul mare, imaginea de ansamblu, să vedem tiparul, să înțelegem strategia divină prin care Dumnezeu schimbă destine. Deschideți cu mine la Romani 15:30, pagina în versiunea Cornilescu 1110, Romani, capitolul 15 și vom citi de la versetul 30 la 32. Vă îndemn, dar, fraților, pentru Domnul nostru Iisus Hristos și pentru dragostea Duhului, să vă luptați împreună cu mine în rugăciunile voastre către Dumnezeu pentru mine, ca să fiu izbăvit de răzvrătiții din Iudeea și pentru ca slujba pe care o am pentru Ierusalim să fie bine primită de sfinți și astfel să ajung la voi cu bucurie, cu voia lui Dumnezeu și să mă răcoresc puțin în mijlocul vostru. Acum, haideți să înțelegem puțin mai întâi ce însemna Roma pentru perioada aceea. Roma, dragii mei, era capitala Imperiului care impunea ordinea și teama. Un imperiu colos întins pe 3 continente. Era New Yorkul, Londra, Parisul și Dubaiul de atunci toate la un loc. Atunci când spuneai Roma, inima îți bătea mai tare, pentru că acolo se decidea soarta lumii. De acolo porneau legile care guvernau națiunile. Acolo trăiau cei mai bogați, cei mai puternici, cei mai influenți oameni de pe planetă. Acolo se născoceau gusturi, idei, stiluri de viață și viziuni despre putere și frumusețe. Să ajungi în Roma era ca și cum ai fi ajuns în inima universului. Străzi pavate cu marmură, clădiri care te lăsau cu gura căscată, spectacole pe care provincialul nu le visa nici în cele mai îndrăznețe vise. Și Pavel ardea să ajungă acolo, dar nu pentru turism, ci pentru Evanghelie. Visa Pavel să predice în senat, să mărturisească în forum, să se bucure de părtășia spirituală a credincioșilor din Roma. Doamne, du-mă la Roma. Asta era rugăciunea lui. Și Dumnezeu i-a răspuns, dar nu cum se aștepta el. Să deschidem la Fapte 28:16, unde ni se prezintă intrarea lui Pavel în marea metropolă. Când am ajuns la Roma, sutașul a dat pe cei întemnițați căpitanului străjerilor palatului, iar lui Pavel i s-a îngăduit să rămână într-un loc deosebit, cu un ostaș care îl păzea. Nu cred că se gândea Pavel să îi se pregătească o intrare triumfală în Roma. Nu cred că avea astfel de așteptări, dar să ajungă acolo în lanțuri, deținut pentru credința în Domnul Isus. Și totuși Pavel nu făcuse altceva decât să intre pe ușile pe care îi le deschisese Dumnezeu pentru slujire. Până când, în spatele unei astfel de uși a dat de un zid. Visa libertate, dar a primit captivitate. Aparent, Dumnezeu i-a dat exact opusul a ceea ce el ceruse. Lista lui de rugăciune părea complet ignorată. Iată de ce astăzi aș vrea să vorbim despre zidul din spatele ușilor lui Dumnezeu. Cunosc tineri care au vrut să meargă misionari în Africa, tineri cu foc în inimă. Doamne, trimite-ne! Și Dumnezeu a început să deschidă uși. Am găsit organizația, deschis. Ne-au acceptat,
deschis. S-au strâns fondurile, deschis. Frați și surori, nu erau uși ușoare. Au sacrificat concedii, au renunțat la vacanțe, au muncit ore suplimentare, au vândut lucruri dragi. Totul pentru Dumnezeu și pentru misiunea Lui. Și când în sfârșit se gândeau la bagaje, refuzat la viză sau, în alt caz, noi restricții COVID, granițe închise. Vă imaginați șocul? Doamne, dar Tu ai deschis toate ușile, noi am ascultat, am sacrificat. Nu ți-am cerut Maldive sau altceva, ți-am cerut Sahara. Sau poate ți amintești alte situații de altă natură, în care planurile tale cele mai rezonabile și mai spirituale se năruiau inexplicabil. Știu cât de mult doare. Știu cum e să privești la cioburile unor visuri despre Dumnezeu, despre împărăția Lui, dar vreau să vă spun că Dumnezeu a știut în permanență ce face. Uneori Dumnezeu spune da planurilor noastre, alteori spune nu, iar alteori El schimbă macazul exact atunci când te aștepți mai puțin, dar omul credinței va rămâne convins chiar și în astfel de momente că Dumnezeu știe ce face, că Dumnezeu nu vede doar ziua de mâine, El vede veșnicia. Nu vrea doar să-ți împlinească visul, ci El vrea să te transforme în timp ce aștepți împlinirea Lui. Textul nostru din Fapte continuă spunând că sutașul a dat pe cei întemnițați căpitanului străjerilor palatului. Iar aici devine interesant. Știți, m-am tot întrebat de-a lungul anilor de ce Pavel a primit tratament special. De ce nu l-au aruncat într-o temniță comună cu toți ceilalți? Fiindcă așa continuă textul nostru, iar lui Pavel i s-a îngăduit să rămână într-un loc deosebit cu un ostaș care îl păzea. Un gardian personal. Vă dați seama cât era de ineficient acest lucru pentru Roma? În loc să pună un soldat să păzească, 50 de prizonieri într-o celulă comună, îi alocă un soldat întreg pentru un singur om. Matematica nu se potrivia. De ce ar face Roma așa ceva? Așa că am început să cercetez și am descoperit că Dumnezeu îi pregătise lui Pavel cu ani în urmă cetățenia romană, pentru că un cetățean roman avea drepturi și opțiuni și una dintre ele era arestul la domiciliu, o casă închiriată în Roma, libertatea de a primi vizitatori, posibilitatea de a-i învăța, totul pentru că Dumnezeu pregătise din timp această situație. Pe măsură ce săpam mai adânc în direcția asta, noi filoane de informații au început să apară și aș vrea să fiți atenți, pentru că ceea ce urmează să vă spun nu este doar istorie uscată pentru credincioși. Sunt lucruri care ne arată geniul planului lui Dumnezeu. Ascultați ce am descoperit despre cei care îl păzeau pe Pavel, soldații din gărzile pretoriene. Nu doar că erau soldați de elită, dar am aflat că de fapt ei erau elita elitelor. Garda pretoriană constituia singura forță militară autorizată să acționeze în interiorul cetății Romei. Vă dați seama ce înseamnă asta? Ce se întâmplă, de exemplu, pe piață atunci când o companie începe să dețină monopolul într-un anumit domeniu? Ajunge să fie prea influentă. Ajunge să controleze și chiar să manipuleze piața. Ei bine, și aceste gărzi pretoriene au ajuns să fie extrem de influente. Aceste gărzi au ajuns să aleagă împărați, să schimbe împărați, să decidă soarta imperiului. Și aceștia erau oamenii care urmau să-l păzească acum pe Pavel. Dar mai e ceva. Practica standard era să lege prizonierul de gardian.
Asta era considerată cea mai sigură metodă de a împiedica evadarea. Și știți cât timp stătea un gardian cu el? 6 ore. Apoi venea altul, 4 gardieni pe zi, 7 zile pe săptămână. Și acum vreau să vă arăt de ce au contat toate aceste lucruri. Imaginați-vă că intrați în camera aceea unde era Pavel. Ce vedeți? Un apostol legat de un soldat roman, nu-i așa? Asta vedem noi, cu ochii noștri omenești. Dar Dumnezeu, ei bine, El vedea cu totul altceva. El vedea probabil un gardian roman care era legat de Pavel. De ce e importantă diferența? Vi s-a întâmplat vreodată să vorbiți despre Dumnezeu cuiva care părea grăbit să fugă de mesajul Evangheliei? Înțelegeți puterea acestei perspective? Acel soldat nu putea fugi nicăieri. El era obligat să stea acolo 6 ore și nu oricum. Trebuia să fie vigilent, să fie atent la fiecare mișcare a lui Pavel, la fiecare gest. Era obligat să înțeleagă intențiile, să-l observe, să-l asculte. Vedea cum se roagă Pavel, vedea cum vorbește cu vizitatorii, cum scrie epistolele. Apoi, gardienii se schimbau la fiecare tură și fiecare pleca de acolo gândindu-se: ce om ciudat! Nu se plânge, nu bleastămă, vorbește mereu despre un Iisus care l-a iubit atât de mult încât a murit pentru el. Apoi, după un timp, gardianul acela revenea probabil în prezența lui Pavel și tot mai mult vedea ceva special în acest întemnițat, un comportament, o atitudine, o înțelepciune și o credință autentică. Asta face Dumnezeu. Transformă detențiile noastre în amvoane și lanțurile în fire nevăzute care trag suflete la Hristos. 2 ani. Pavel a stat legat de gardieni timp de 2 ani. Faceți un calcul simplu. Schimburi de 6 ore, zi și noapte. Asta înseamnă aproximativ 3000 de schimburi. Vă dați seama ce a făcut Dumnezeu aici? A luat armata pretoriană, elita Romei, oameni care păzeau palatul imperial și a pus rând pe rând, unul câte unul, să stea legați de Pavel. N-aveau încotro, trebuiau să asculte. 6 ore de Evanghelie, 6 ore de rugăciune, 6 ore de părtășie frățească, 6 ore să vadă cum trăiește un om al lui Dumnezeu. Și știți ce s-a întâmplat? Acești soldați au devenit curieri ai Evangheliei. Acești gardieni s-au dovedit a fi agenții ideali prin care vestea bună s-a răspândit în toate cercurile societății din Roma. Se duceau acasă, în cazărmi, la palat și povesteau: azi am păzit un om neobișnuit. Vorbește despre înviere, despre un Dumnezeu sfânt și drept, dar care totuși te iubește. Încet, încet, acești oameni relatau cu tot mai multă convingere. Încet, încet, unii dintre ei erau transformați. Și prin ei, Duhul Sfânt lucra în toate păturile sociale, inclusiv în Palatul Imperial. De unde știu asta? În Filipeni 4:22, epistolă scrisă de Pavel, tot în timpul acestei detenții, el le spune credincioșilor din Filipii: toți sfinții vă trimit sănătate, mai ales cei din casa Cezarului. Evanghelia a ajuns până în Palatul Imperial. Și aici, gândiți-vă bine, dacă Pavel ar fi fost liber,
Credeți că ar fi putut intra în palat să predice? Credeți că soldații pretorieni l-ar fi ascultat vreodată? Știți cărui împărat i-a mai predicat Pavel? Lui Agripa. Dacă citim în Fapte 26, vedem că Pavel stă înaintea lui Agripa, a guvernatorului Festus și a tuturor demnitarilor. Și ce face? Predică Evanghelia cu atâta putere, încât Agripa îi spune: curând mai vrei tu să mă îndupleci, să mă fac creștin? Și ce îi răspunde Pavel? Fie curând, fie târziu, să dea Dumnezeu ca nu numai tu, ci toți cei care mă ascultați astăzi, să fiți așa cum sunt eu, afară de lanțurile acestea. Și acolo, Pavel era tot în lanțuri. A predicat ani întregi ca om liber, în fața multor oameni, dar niciodată în fața împăraților. A trebuit să fie legat ca să ajungă la cei care conduceau lumea. Nu pentru că Dumnezeu i-ar prețui mai mult pe împărați, nu, ci pentru că și sufletul unui împărat valorează la fel de mult ca al unui cerșetor. Și sufletul unui împărat are nevoie de salvare, iar Pavel stă acolo, zângănind din lanțuri, dar vorbind ca un om care deține cheia universului. Își ridică mâinile legate și spune: vreau să fiți ca mine. Dumnezeu a ridicat un zid ca să-l pregătească pe Pavel pentru o misiune specială. Asta e puterea Evangheliei. Te face liber chiar și în lanțuri. Te face învingător chiar și când lumea te vede învins. Dar Dumnezeu poate transforma și lanțurile tale, provocările tale, într-un pașaport spre palatele lumii. Dar ca să ajungi la cei mari, uneori trebuie să devii mic. Ca să câștigi libertatea altora, trebuie uneori să-ți pierzi propria ta libertate sau să treci prin încercări. După 2 ani, timp în care probabil sute sau mii de gardieni au fost legați de Pavel, el a fost eliberat, lăsând în urmă o biserică puternică, plină de oameni din toate păturile sociale, sclavi, soldați, negustori sau chiar oameni din casa cezarului. Mai vreți să vă spun un paradox? Știți cum arăta Pavel când era liber? Citiți, vă rog, în 2 Corinteni 11, biciuit și împroșcat cu pietre, în primejdii în cetăți, în primejdii în pustie, în primejdii pe mare, adesea în foame și sete, în frig și lipsă de îmbrăcăminte, dar aici, în lanțuri, gardă personală non-stop, adăpost securizat, niciun pericol din partea oponenților, libertatea de a predica oricui venea să-l caute. Și știți ce a mai făcut el în acest timp? A scris epistole care timp de veacuri au devenit un reper spiritual pentru toate generațiile de creștini. Efeseni, Filipeni, Coloseni și Filimon. 4 epistole care au schimbat lumea, scrise de un om care era legat de un soldat roman. L-a legat pe el ca să elibereze milioane de suflete de-a lungul secolelor. Așa cum spuneam, aveam și noi planuri mărețe pentru lucrarea spirituală în care eram implicați. Au fost 15 ani de rugăciune și de eforturi susținute. Eram la un pas de inaugurarea acelui proiect și brusc totul s-a năruit, pur și simplu. Dumnezeu a pus un zid în spatele ușii pe care o deschisese. Dar Dumnezeu nu greșește niciodată.
chiar dacă din perspectivă umană totul pare un eșec. Acum stau într-o cameră, e drept, nu sunt legat în lanțuri, ci sunt conectat printr-un telefon care mă ajută să comunic cu diferiți tineri. Nu zeci sau sute deodată, ci câte unul, rând pe rând. La fel ca în cazul lui Pavel, e o lucrare neconvențională, puțin cunoscută, făcută departe de lumina reflectoarelor, dar prin care Dumnezeu vindecă suflete frânte. Mă rog ca toată slava să fie doar a Lui, fiindcă noi numărăm mulțimile, iar El numără inimile transformate. Oportunitățile sunt adesea însoțite de piedici și împotriviri. Principiul pe care îl găsim exemplificat în 1 Corinteni 16:9, unde o ușă mare și largă deschisă pentru Evanghelie vine la pachet cu mulți potrivnici. Vedeți? În aceeași propoziție, ușă mare, potrivnici mulți. Asta este semnătura lucrărilor mari ale lui Dumnezeu. Vin împachetate cu lupte mari. Dar să nu credeți cumva că Pavel a fost singurul erou al credinței care a trecut prin astfel de paradoxuri. Dacă am avea timp să cercetăm viețile tuturor marilor eroi ai credinței, am descoperi același tipar. Multe victorii au venit prin aparente înfrângeri. De multe ori, înălțarea a venit după o coborâre. Multe uși deschise au avut în spatele lor un zid. Timpul nostru se scurge, așa că voi mai adăuga doar 2 exemple care fac să fie atât de selectă compania în care se află Pavel și în care de multe ori Dumnezeu ne pune și pe noi. Haideți să ne oprim puțin la Avram. Știți unde locuia? În Ur. Dragii mei, Ur nu era un sătuc uitat de lume, era o metropolă a antichității. Străzi pavate, case cu etaj, canalizare. Da, ați auzit bine, canalizare acum 4000 de ani. Aveau școli, tribunale, magazine. Avram nu era un păstor sărac, era un om respectat, cu poziție, cu avere, cu tot confortul pe care și-l putea dori cineva în vremea aceea. Și într-o zi, Dumnezeu vine la el: Avrame, va trebui să te muți. Unde, Doamne? Vei vedea când ajungi acolo. Doar pleacă și să ai încredere în mine. Și omul acesta lasă tot, face sute de kilometri prin pustie și când ajunge în sfârșit în țara promisă, ce găsește acolo? Țara era ocupată. Peste tot cananiți, cetăți fortificate, niciun comitet de primire, nici o casă pregătită, nimic. Și câțiva ani mai târziu, imaginați-vă că ar fi trecut pe acolo un negustor din Ur. Unde e Avram? În cortul de la marginea câmpului. Cum? Omul care avea atâta bunăstare în Ur stă acum într-un cort? Pentru asta a plecat din cel mai civilizat oraș al lumii. Și totuși, Avram nu făcuse altceva decât să intre pe ușile pe care îi le deschisese Dumnezeu, până când în spatele unei astfel de uși a dat și el de un zid. Dar Avram vedea ceea ce nu vedeau ochii firești. El vedea promisiunea. În timp ce alții vedeau un cort, el vedea o națiune. Iar Dumnezeu nu era interesat doar să-i dea lui Avram un petic de pământ. Nu. El lucra la ceva mult mai mare. Vedeți? Dacă Avram ar fi găsit totul pregătit,
case goale, cananiții plecați, totul perfect. Ce-ar fi învățat? Probabil nimic. Ar fi schimbat doar o casă confortabilă cu alta. Dar așa, în fiecare zi când se întorcea în cort, Avram trebuia să aleagă, să se încreadă în Dumnezeu, să depindă de El, să învețe că promisiunea lui Dumnezeu e mai sigură decât zidurile din fața lui. Înțelegeți? Dumnezeu era mai interesat de universul interior din viața lui Avram decât de împrejurările în care se afla acesta. De fapt, Dumnezeu folosea împrejurările pentru a lucra ceva tot mai prețios în lăuntrul lui Avram. În timp ce lumea vedea un nomad, Dumnezeu sculpta un patriarh. Contextul dificil era atelierul lui Dumnezeu. Fiecare obstacol, o daltă divină. Fiecare lipsă, o lecție despre dependența de Dumnezeu. Fiecare zi în cort, un pas mai aproape de a deveni tatăl tuturor credincioșilor. Și uită rezultatul. Când spunem credință, spunem Avram. Omul care a crezut dincolo de aparențe a devenit standardul pentru toți cei ce doresc să umble cu Dumnezeu. Obstacolele nu erau o barieră, erau o trambulină spre împlinirea pe care i-o pregătea Dumnezeu. Să privim puțin și la David. Uns ca împărat al lui Israel, când era doar un tânăr păstor, primește cea mai înaltă chemare posibilă. Dumnezeu îi deschidea uși impozante, iar David pășea prin ele cu încredere. Totul mergea perfect. Îl doboară pe Goliat, erou național. Ajunge în anturajul împăratului, apoi ginerele lui, câștigă bătălie după bătălie, toată lumea îl iubește. Iar la un moment dat, David pășește cu mare încredere printr-o ușă deschisă doar pentru a se izbi de un zid. În loc de general de armată, ajunge căpetenia unei cete de fugari și datornici. În loc de palate și tronuri, se ascunde prin munți și doarme prin peșteri. Probabil că multe mame își avertizau pruncii în Israel: vezi să n-ajungi ca David, să-ți cauți adăpost prin peșteri. Și totuși, David nu făcuse altceva decât să intre pe ușile pe care îi le deschisese Dumnezeu, până când, în spatele unei astfel de uși, a dat și el de un zid. Imaginați-vă nopțile în care David privea stelele prin crăpătura peșterii. Doamne, asta-i ungerea ta, ăsta-i viitorul meu. Dar ascultați ce făcea Dumnezeu în întunericul acela, în peșterile acelea reci. El nu pregătea doar un împărat, el forma un om după inima lui. În singurătatea aceea, David a început să compună psalmi care aveau să mângâie milioane de suflete. Acolo a învățat să depindă total de Dumnezeu și să conducă un grup de disperați pe care să-i transforme cu multă înțelepciune în cei mai eficienți războinici. Dumnezeu folosea obstacolul ca să-l pregătească pentru o domnie care avea să devină etalon pentru toți regii lui Israel. Peștera nu a fost doar închisoarea lui, ci universitatea lui Dumnezeu. Iar David nu a devenit doar un împărat, a devenit împăratul, modelul, standardul. Omul din peșteri urma să rămână în conștiința națiunii, să prefigureze venirea glorioasă a lui Mesia, împăratul împăraților. Toți marii eroi ai credinței au ajuns în fața unui zid aflat în spatele unei uși pe care le-o deschisese Dumnezeu. Când vei ajunge și tu acolo,
când vei sta în fața zidului tău și vei striga, Doamne, dar mi-ai promis, Doamne, dar m-ai uns, Doamne, dar mi-ai deschis ușa, m-ai pregătit pentru această căsătorie, pentru această lucrare, pentru acest loc de muncă. Adu-ți aminte de ce ești acolo. Nu pentru a forța zidul, nu pentru a te lăsa descurajat, ci pentru a sta pe masa de lucru a lui Dumnezeu, care este mai fascinat de universul tău interior decât toate proiectele tale exterioare. Poți să ai cele mai nobile viziuni, cele mai sfinte proiecte. Dumnezeu îți spune, mai stai puțin. Înainte de a continua să lucrez prin tine, vreau să mai lucrez ceva în tine. Adu-ți aminte cuvintele Domnului Isus. Împărăția lui Dumnezeu nu vine în așa fel ca să izbească privirile. Nu se va zice, uite-o aici sau uite-o acolo, căci împărăția lui Dumnezeu este înăuntrul vostru. Amin.